Filipinas, de asemenea cunoscută ca Filipine, este o țară de care lui Dumnezeu îi pasă. Filipine este situată în sud-estul Asiei și are o populație de aproximativ 91 de milioane de locuitori, 7107 insule, din care 4000 sunt nelocuibile. 81% din țară este catolică și doar 2,8% sunt evangeliști. 5% din populație sunt musulmani, 3% budiști și hinduși, 2,3% Iglesia Ni Cristo, o sectă fondată de către un filipinez. 5% din populație este formată din alte religii, numite de către ei creștini. Filipine este o țară cu un climat tropical, 8 dialecte și 2 limbi oficiale, tagalog și engleză. Filipine are peste 25 de taifune pe an, lăsând în urmă o mulțime de oameni, distruși, fără speranță și fără cei dragi. Mulți dintre acești filipinezi mor fără nici măcar să-L cunoască pe Dumnezeu, mergând spre infernul veșnic. Filipinezii au nevoie de speranță și de cineva care să meargă să le spună despre salvarea pe care o pot avea în Iisus Hristos. Cultura filipineză este cu totul și cu totul diferită de ceea ce noi suntem obișnuiți. În timpul anului, filipinezii au foarte multe festivale pentru a se închina și slăvi pe dumnezeii falși pe care îi slujesc. În ziua de Paști, când noi suntem în biserică, slăvind și lăudând Salvatorul nostru care este viu, unii filipinezi sunt pe străzi crucificați. Oamenii sunt pierduți și au nevoie de Dumnezeu. Ei cred că prin faptul că se crucifică și își aduc trupurile lor ca o jertfă vie pentru Dumnezeu, asta arată o cale spre sfințire, iertare, o jertfă pentru ispășirea păcatelor lor. Am auzit glasul Domnului întrebând: pe cine să trimet și cine va merge pentru noi? Eu am răspuns: iată-mă, trimite-mă. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. E o lumină în orice suflet strălucitoare sau pâlpâit. Este un Duh Sfânt ce aprinde focul și dă lumină celor din jur. Poartă-ți lumina prin întuneric, ca să-i găsești chiar pe cei pierduți. Poartă lumina
numele Domnului va fi mântuit. Dar cum vor chema pe acela în care n-au crezut? Și cum vor crede în acela despre care n-au auzit? Și cum vor auzi despre el fără propovăduitor? Și cum vor propovădui dacă nu sunt trimiși? După cum este scris, cât de frumoase sunt picioarele celor ce vestesc pacea, ale celor ce vestesc Evanghelia.